România din 2016 se chinuie să adopte o strategie energetică națională. A fost una făcută de profesor Radu Dudău cu un grup de experți foarte bună. N-a fost niciodată promovată respectiva hotărâre de guvern. S-a blocat ban avize de mediu, ban instanță. Ne ajută Banca Mondială, ne ajută niște zeci de minți luminate din sectorul energetic românesc și vom avea, sunt convins, în primăvară strategia energetică națională și în vară plan național integrat în domeniul energiei.